Mașina din prezentarea de astăzi face parte din segmentul D. Vorbim deci de o mașină de familie de dimensiune mare. Așadar, protagonista clipului de astăzi este Peugeot 504, un autoturism cu un design puțin controversat, dar și foarte reușit deopotrivă. Opera lui Aldo Brovarone, un desenator italian, din solda Carrozzeria Pininfarina, mașina se prezintă oarecum diferit de mașinile vremii. Farurile au o formă unică, rectangulară și oferă mașinii o imagine un pic încruntată. Din acest motiv, zona aripilor pare puțin înălțată față de capotă, iar acest stil de design oferă mașinii o imagine particulară. De asemenea, partea posterioară iese și ea din tiparele obișnuite, capota portbagajului coborând abrupt, oferind de asemenea mașinii o imagine deosebită. La spate, stopurile copiază parcă forma caroseriei într-un mod unic, dar și foarte elegant. Deși este un automobil franțuzesc, stilul specific italian iese în evidență pregnant și oferă un plus de valoare acestui automobil. Atât de apreciat a fost acest design, încât modelul succesor, 505, avea să-l copieze foarte mult, mai ales la partea sa frontală. Succesul acestui automobil avea să fie unul imediat și răsunător. Pentru acest motiv a fost asamblată în numai puțin de 8 țări de pe glob. În Franța, mașina a fost produsă între 1968 și 1983, însă ultima mașină avea să iasă pe poarta unei fabrici în Nigeria în anul 2006. Automobilul a fost asamblat într-o gamă extinsă de caroserii, berlină, break, coupé și chiar cabriolet și pick-up. Din punct de vedere tehnic, Peugeot 504 era o mașină clasică pentru vremea ei, având motorul în față și tracțiunea fiind asigurată de puntea din spate. Motoarele utilizate erau atât benzină cât și diesel și erau concepute în colaborare cu Ford. Acestea erau în formatul 4 cilindri în linie, dar a existat de asemenea și o ofertă V6 de 2664 de cm3. Versiunile cu 4 cilindri porneau de la 1618 cm3 și mergeau până la 1971 de cm3 pentru versiunile pe benzină. Motorizările diesel ofereau valori ceva mai ridicate, începând de la 1948 și mergând până la 2304 cm3. Astfel, se observă că acestea încearcă să suplinească lipsa de putere litrică inferioară, caracteristică motoarelor diesel prin motorizări cu cilindrie mai mare. Mașina a avut în ofertă cutii de viteze cu 4 și 5 rapoarte manuale, dar și automate de tipul ZF și GM cu 3 viteze. Automobilul a fost atât de apreciat, încât la un an de la data lansării a fost ales automobilul anului în Europa. Deși era o mașină aparținând segmentului D și avea numai puțin de 4,5 metri, totuși nu era un vehicul greu. Funcție de tipul de caroserie, acesta avea doar 1200-1300 de kg. Fiind o mașină cu o producție atât de longevivă, mașina a avut multe îmbunătățiri de-a lungul anilor, astfel fiind asamblată atât cu alimentare pe carburator, dar și cu injecție. Performanțele superioare ale mașinii au atras atenția și alergătorilor de raliuri, motiv pentru care nume mari ale acestui sport ca Ove Anderson, Hannu Mikkola și Jean-Pierre Nicolas au ales această mașină și au înscris-o în competiții. Astfel, anii 70 aveau să pună Peugeot în fruntea producătorilor de automobile, industria franceză dovedindu-și încă o dată cu acest model valoarea pe piața automobilului acelor vremuri.